Vă aduc la cunoștință normele de conviețuire socială ale legii 61/1991. Vă rog să mai filmați. Și dacă continuați și sună vecinii, o să fiți acționați în acest sens. Și amenzi sunt destul de mari. În momentul ăsta vă dăm un avertisment verbal și dacă o să mai veniți de mai multe ori, se poate da și 6.000 de lei de repetare, ca să știți. Am înțeles. Ok. Și se acumulează? Da, dacă vin mai multe ori. Cât de 6.000 de repetare. Prima amendă e de 1.000 de lei. Și după aia de 6.000 și tot așa? Nu, de 2, de 4, de... Da, se repetă. Cea mai mare... Cineva! Cineva! Ia, îi dau bordul, dă-te la o parte. Dă-te jos. Îi dau bordul. Oh. Ce dai bordul, mă? Îi dau bordul la scuter. Te faci